că vine mașina. Nu vine, că n-are ce să caute pe aici. Haide. Lasă-te. Bă, dar ce mai puteți să zic? Puteți că suntem simți. Eu m-am descurcat de la... Haide. Haideți, mă. Bă, stai cu capul jos. Haide. Haide, mă, unul. Eu filmez, eu sunt cameraman. Eu sunt cameraman. Stai mă, că ridic eu după. Bă, Anomi, te bași tu? Hai, mă, stai. Ăsta n-are tu pe Anomi. Hai, te ajută-me. Ești prost. Hai, scați-te aici. Bă, dar eu nu cred. Bă, bine, bine. Haide. Bă, eu nu cred. Bă, eu zic că lăsăm, bă. Bă, eu zic că stăm cu minți. Cosmine, hai, ca. Ridică-te. De ce? Nu, mă, bă, stai, mă. Bănuiesc că nu știu cum mai putem să ridicăm. Da, mă. Bă, cu toții, Mai mă. merge la blocul ăsta aici un gram de apă. Bă, asta e ușor să zici, dar e greu să împingi. Nu, mă, că nu fac nimic. Uite-mă pe Tibi, uite-l pe Tibi. Bă,